și astăzi vom deschide această boxă primită. Cam așa arată pe cutie. Hai să vedem dacă arată chiar așa și în realitate. Așa arată. E o boxă portabilă și mică, nu e foarte mare. Îmi place. Așa. Merge pe Bluetooth, ține, hai să vedem cât ține. Ține 7 ore. Bateria la boxa aceasta, adică, hai să vedem. M-am speriat. Da, prima dată eu m-am speriat. Uite cum face. Adică mie îmi place. E JBL. O stingem. Da, se aude la fel. Și cam asta ar fi. Să vedem ce scrie. Dar pe ce limbă scrie? Uitați-vă și voi pe ce limbă scrie. Adică eu nu înțeleg nimic. Zice că ține 7 ore. Da, cam atâta scrie aici. Și zice că e rezistentă la apă. Cam atât pentru acest scurt videoclip. Nu uitați să dați un like și subscribe. Pa, pa!